Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Iată-ne la pădure, am venit la pădure, am venit cu familia, am luat copiii cu mine, am luat și câteva trânte pe aici, ne-am murdărit puțin de noroi, copiii au fost oarecum îngrijorați că or să cadă, după cum bine vedeți și acum. Și ar fi bine ca și dumneavoastră să luați copiii, fie că sunteți părinți, fie că sunteți bunici, fie că sunteți mătușe, unchi sau așa mai departe, pentru că de mici vom învăța să trăiască în armonie cu natura, pentru că așa este cel mai bine, să învățăm să recunoască plantele, să învățăm să recunoască pomii și așa mai departe. Tata? Și da, tati? Ce pățit copacul ăsta? Cum a căzut? Ce a pățit aici? Vedeți ce vă spuneam. S-a rupt, tati, din cauza vântului, a fost căzut, s-a rupt și a început să putrezească. Și el va contribui aici la buna creștere a celorlalți. Deci el pur și simplu îi va hrăni pe ceilalți. Da, hai să mergem să trecem la ale noastre. Avem grijă cum coborâți pe aici. Și astăzi suntem în căutarea unei plante. Unei plante minune, acum de primăvară. Unei plante pe care germanii au denumit-o planta mileniului 3. Pur și simplu. Este vorba despre leurdă. Noi o știm care este și este o plantă cu adevărat miraculoasă. Iar eu am venit să o culeg azi împreună cu copiii mei și cu familia și totodată să-i învăț și pe ei care este această plantă și m-am gândit de ce să nu fac și un videoclip pentru dumneavoastră în care să discutăm puțin din beneficiile pe care le cunosc eu și aștept de la dumneavoastră în secțiunea comentarii cunoștințele pe care le puteți împărtăși cu altcineva, cum o consumați, care sunt beneficiile pe care le-ați observat că le are această plantă și când o culegeți. Așa că haideți să trecem la treabă. Hai să mergem. Este mușchi, tati. Da, putem coborî și pe aici, putem coborî și pe acolo. Voi credeți că era uscat. Așa. Iată, ne ajung și la locul cu pricina. Este un loc secret pentru că am foarte multe locuri secrete. Un loc în care crește foarte multă leurdă sau usturoiul ursului, așa cum îmi mai spunea, să schimbăm camerele noastre despre ce este vorba. Aceasta este leurda. Suntem pe o altitudine puțin mai mare, suntem undeva la 700 și ceva de metri altitudine. Și aceasta este planta pe care o căutăm noi azi. O vedeți? Ea crește în general în lunile de primăvară, iar în lunile mai târziu, iunie, mai, iunie, iulie, în funcție de altitudine, atunci vor înflori. Ea poate fi folosită, poate fi consumată și culeasă atâta timp cât nu prezintă o tijă care va degaja fluorescență. Ea undeva în această zonă va degaja o tijă care va înflori în perioada verii. Și atâta timp cât ea nu prezintă această tijă, poate fi consumată fără problemă și culeasă totodată. Și să începem. Cum recunoaștem leurda? Foarte simplu, exact cum o vedeți și pe aceasta aici. Ea va crește exact ca o poiană verde, exact cum observați. În general crește în locurile umbroase și prezența ei semnalează umiditatea. Cel mai simplu este să rupeți prima oară cu mâna o tulpină și să vă uitați la frunzele ei. Exact cum vedeți aici. Veți observa niște frunze netede, iar pe partea din spate va prezenta niște pori foarte fini, adică aproape insesizabili. Dacă dumneavoastră observați că aceste frunze sunt netede, exact cum le vedeți și dumneavoastră aici, următorul pas va fi să le mirosiți. Exact cum fac eu aici. În momentul în care le mirosiți, ar trebui să simțiți un iz de usturoi, un iz de ceva înțepător asemănător cu usturoiul. De asta îi se mai spune și usturoiul ursului. După ce ați făcut acest lucru și le-ați mirosit și vedeți că miros a usturoi, după aceea le puteți strivi puțin între degete și mirosiți din nou și veți vedea că mirosul de usturoi va fi din ce în ce mai profund. Iar în ultimă fază veți mușca foarte puțin din ele și o veți gusta. Și imediat vă va înțepa la limbă și va avea o aromă de usturoi, decât că va fi o aromă mult mai fină.
am venit în armat și cu o plasă și ne apucăm de treabă. Cum consumăm leurda? În stare crudă. Fie ea în salate, fie pur și simplu așa cum o vedeți în pădure, o puteți păstra și la frigider, puteți face tintură, puteți face uleiuri, puteți face decot. Ea este planta care vindecă 1000 de boli, dacă s-ar spune așa, dar totodată este și foarte hrănitoare pentru că conține foarte multe proteine, conține totodată vitamina A, vitamina C, conține foarte multe minerale, cum ar fi calciu, magneziu și așa mai departe. Este o plantă foarte bogată în substanțe nutritive. Da, tati? Ce e, măi, tati? Ia să vedem acolo. Ia, tata. Ce turchina este? Este o floare, tati. Este o floare de primăvară. Da? Este o floare care o iubește apa. Este apa? Da. Înflorească? Da, îi place să înflorească, să mergem și la floricel. Dar foarte important. Cred că Se poate rupe? tati, având în vedere că sunt destul de multe, chiar o poți rupe și o poți păstra pentru acasă, dar o luăm mai târziu ca să o punem în apă. Beneficiile acestor plante de primăvară sunt foarte mari. Și haideți să enumărăm câteva dintre ele. Și aș începe cu funcția renală, foarte, foarte important. Consumul acestei leurde vă ajută funcția renală foarte mult, pentru că ele sunt un diuretic foarte puternic, ajută la eliminarea apei din organismul nostru. Aveți amețel de dimineață? Nu este nicio problemă. Consumați leurdă, vă va scăpa de ele cu siguranță. Totodată vă va îmbunătăți foarte mult capacitatea de memorare, pentru că ele, prin substanțele active, contribuie la o bună funcționare a sistemului neural. Întotdeauna plantele verzi de primăvară stimulează imunitatea, stimulează procesele metabolice și fac adevărate minuni cu organismul nostru. Scuzați zgomotul de fond, mai sunt copii, dar v-am spus, sunt cu familia pentru că aceste activități trebuiesc date din generație în generație. Hai, tati, adu aici. Pentru cei care nu o cunoașteți, ea este Sara, este fata mea cea mare. Sara, fă-le cu mâna la oamenii ăștia de aici. A venit azi cu mine aici la pădure să culegem leurdă. Ia zi, tati, mai reușit, mi-a luat ceva? Aveți tensiune arterială? La fel ca mine, mâncați leurdă. Are niște proprietăți vasodilatatoare extraordinare. De exemplu, la mine valorile sunt undeva în jurul 15/10. După ce mănânc leurdă, se duce undeva în jur de 13/7, 13/8. Se cunosc imediat efectele acestea. Dar unul dintre cele mai mari beneficii pe care le-aș reaminti ar fi rezultatul unui studiu recent, foarte recent, în care spune că adenozina, sau așa se numește dacă nu mă înșel, acea substanță activă pe care o găsim în leurdă, ar contribui masiv la reducerea colesterolului, la prevenirea arterosclerozei și mai ales la împiedicarea și prevenirea accidentelor vasculare cerebrale, ca să nu mai spunem de reducerea presiunii arteriale. Reduce foarte mult presiunea arterială prin consumul acestor frunze verzi și datorită acelei substanțe pe care o găsim în aceste frunze de leurdă. Este minunată. În fiecare primăvară eu vin și o culeg cu plăcere și îmi fac stocuri și pentru iarnă. O bag la congelator și este foarte bună. Și chiar și în preajma Paștelui, atunci când fac stufatul de miel, folosesc puțină leurdă pentru că îi dă o aromă deosebită. Dragilor, am putea spune și am putea povesti foarte multe despre această plantă cu adevărat miraculoasă. Ea trăiește de obicei, habitatul este doar în Europa Centrală, dacă nu mă înșel. Nu știu dacă se găsește și în alte părți ale lumii și pe această cale, dacă sunt oameni care ne urmăresc din alte zone, chiar v-aș ruga să comentați, să lăsați comentarii și să împărtășiți cu noi aceste informații, dacă se găsesc în altă parte sau și dacă se găsesc, cum le consumați. Și în general în zona mea, în Muntenia, este culeasă, este consumată cu plăcere, mai ales în lunile de primăvară, pentru că ce poate fi mai bun și mai natural decât o plantă crescută într-un habitat autentic
aș putea spune eu, aproape nepoluat, neatins de factorii externi, aceste plante întotdeauna ne vor hrăni organismul. Aceste plante totodată sunt scrieri care semnalizează prezența ei și consumul ei încă din antichitate, încă de pe timpul dacilor, adică ea este folosită de milenii în Europa Centrală, este cunoscută atât ca o plantă hrănitoare, dar totodată ca o plantă terapeutică. Așa cum v-am spus, am putea povesti foarte mult despre ea. Eu cred că este suficient, cam aceste beneficii le știu eu. Dacă mai știți și altele, dacă o consumați, dacă aveți rețete, vă rog frumos să împărtășiți cu noi aceste informații în secțiunea comentarii. Mi-ar face foarte mare plăcere să știu cum este consumată și în alte părți. Și ce să vă spun, până la următorul videoclip eu vă doresc tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat! Nu pot să mă abțin.